Bună seara și bine v-am regăsit, stimații telespectatori, la emisiunea Reflector Analitic. Astăzi ne-am propus să discutăm despre o temă destul de interesantă, o temă care a generat mari discuții în media. Noi am numit-o destul de sugestiv specificul reformei în justiție pe banii europeni. Vom încerca să vedem dacă este așa și salut prezența în studio a domnului Igor Volnitsky, analist politic. Bună seara și bine ați venit, domnule Volnitsky. Și Radu Bușilă, jurist. Bună seara, domnule Bușilă, bine ați venit la Reflector Analitic. Spuneam ceva mai devreme că media a scris pe parcursul ultimilor zile despre faptul că Tudor Panțeru și-a depus demisia din proprie inițiativă din funcția de președinte și judecător al Curții Constituționale. S-a mai vehiculat un alt nume, numele domnului Poale Lungi, că și-ar fi depus demisia. Până la urmă nu avem nici confirmarea acestuia, că ar fi așa, dar nu avem nici negarea. Domnule Volnitsky, dumneavoastră, cum ați perceput aceste evenimente? O demisie confirmată, alta la nivel de zvon. Asta ar însemna că se încearcă a duce la sfârșit ceea ce se discută ani de zile, reformă în justiție? Bine, eu aș zice că trebuie să extindem aici puțin subiectul și să vorbim despre mai multe lucruri, mai mult sau mai puțin stranii sau neașteptate, dacă e să evităm cuvântul stranii, ce au loc în conexiune cu justiția din Republica Moldova. Să nu uităm și de acele remanieri guvernamentale de la finele anului trecut, când ministrul Cebotar, care este și vicepreședinte al Partidului de Guvernare, Partidul Democrat, a fost înlocuit în funcție cu ex-președintele Curții Constituționale Alexandru Tănase. Și ex-ministrul Justiției. Și ex-ministrul Justiției, da. Până la urmă, să nu uităm și de acea presiune care exista în societate vis-a-vis de reforma în justiție, de condiționalitățile din partea partenerilor europeni privind furnizarea de mijloace financiare pentru suportul acestei reforme. Să nu uităm nici de acele replici destul de acide care se auzeau periodic în adresa guvernării, anume din cauza faptului că justiția rămâne unul dintre cele mai vulnerabile domenii și iată acum aceste presiuni la care am asistat constant, presiuni publice și justificate, repet, erau justificate aceste presiuni asupra Curții Constituționale pentru jocurile politice în care era implicată această instituție. Prin urmare, dacă e să sumăm, avem minimum vreo 5-6 luni, vreo jumătate de an în care justiția din Republica Moldova este temă de discuție permanentă în spațiul public și aceste schimbări probabil au drept scop cumva să scoată din tensiunea respectivă. O singură precizare. Eu chiar înainte de această emisiune am avut o discuție cu domnul Poale Lungi pentru că știind care e subiectul ce va fi pus în discuție, am vrut să aflu de la dumnealui în ce măsură corespund realității informațiile privind demisia. Și dumnealui mi-a spus că nu a depus o cerere de demisie. Eu știu că nu există fum fără foc și probabil toate aceste informații care au apărut în spațiul public pornesc de undeva, dar cel puțin domnul Poale Lungi spune că nu a depus o asemenea cerere. Domnule Bușilă, domnul Volnitsky făcea referire ceva mai devreme la domnul Cebotar. A fost jertfit pentru că și-a demonstrat ineficiență sau ce s-a întâmplat până la urmă? Sau s-a păstrat locul ex-ministrului Tănase? Știți cum nu putem spune că a fost jertfit. Domnia s-a rămas în cadrul politicii, sper eu, a rămas ca vicepreședintea Partidului Democrat, un partid de guvernământ, așa cum s-a menționat. Probabil că aceste remanieri l-au vizat nu doar pe fostul ministru al justiției. Ați văzut că remanierile au fost făcute la nivelul întregului guvern. Au fost comasate mai multe instituții. S-a considerat necesar și util venirea unui personaj nou sau relativ nou la cârma acestui minister, care iată că și a anunțat ceva timp în urmă o serie de reforme, în primul rând la general ce visează justiția noastră sau continuarea celor vechi și în special la Curții Supreme de Justiție, având cu specificația că având girul politic, spunem așa, a acestor reforme. Nu aș vrea să mă implic aici ca, poate ca jurist în tot felul de speculații, de ordin așa orientativ sau de ordin conspirologic, dar totul vine de la acea conferință sau declarație a ministrului Justiției actual, Alexandru Tănase, de a începe o serie de reforme. Domnia sa a s-a simțit veriga slabă, că, cumva, și de aceea să avem aceste zvonuri în media? Cine? Domnul Poale Lungi? Da, și la domnul Poale Lungi. Aici am vrut să precizez că el a specificat că urmează o reformă
nu de paradă a Curții Supreme de Justiție, nu așa cum a fost anterior reducerea simplă a numărului judecătorilor de 45 până la 33, ci o reformă structurală. Și urmează ca această curte, Curtea Supremă de Justiție, să se modifice din una simplă care rejudic cauzele instanțelor ierarhic inferioare, judecătorilor și curților de apel, ci să devină o curte de casație care să uniformizeze practica judiciară pe întreg teritoriul țării. Este o inovație, este un lucru salutabil din punctul meu de vedere ca jurist, deoarece particip în unele ședințe de judecată și văd cum se instrumentează ele, văd ce fenomene noi au loc în sistemul nostru jurisdicțional și de aceea această inovație juridică, de ordine juridică, eu o găsesc binevenită. Acum, cu toții știm că la Curtea Cârma, Curții Supreme de Justiție, se află domnul Mihai Poalelunci, care, ca și el, ca și domnul Tanase, ca și de altfel domnul Panțiru, sunt jurist cu experiență, cu un nume notoriu în practica noastră moldovenească. Dar de aici s-au pornit toate speculațiile, toate discuțiile, că s-au făcut această declarație de a reforma Curtea Supremă de Justiție, de aici domnul Panțiru își dă demisia și urmează ca domnul Mihai Poalelunci să vină la Curtea Supremă, Curtea Constituțională, pentru a lăsa locul pentru a reforma acest sistem. Cât este de adevărat, acum nu știu dacă putem să ne expunem cu exactitate, însă de aici au apărut aceste discuții. Da. Eu aș vrea să specific sau să punctez următorul lucru. În locul, dacă și va pleca domnul Mihai Poalelunci sau dacă, sau cel puțin locul domnului Panțiru va trebui să fie suplinit de către o altă persoană. Domnul Panțiru a fost înaintat de către Consiliul Superior al Magistraturii. Judecătorii Curții Constituționale pot fi delegați de trei instituții, Parlament, Guvern și Consiliul Superior al Magistraturii. Următoarea persoană urmează a fi de la CSM înaintată. Eu aș dori, aș recomanda chiar, dar acest lucru este absolut valabil, cred că la întregii societăți, chiar și corpul de juriști, avocați, oameni din mediul justiției așteaptă ca aceste desemnări să fie efectuate să aibă la bază un concurs cât de cât transparent. Da. Așa, pur și simplu, da, legislația nu obligă autoritatea respectivă să facă asemenea concurs. Însă totuși noi am așteptat ca să fie cât de cât o chestiune mai liberă, mai libertină, mai transparentă și mai corectă și echidistant atunci când s-ar efectua un numit concurs la care ar participa diferite persoane care în final ar câștiga unul care va fi cel mai bun. Domnule Volnețchi, colegii noștri din presă au zis că Tudor Panțiru și-a depus demisia din proprie inițiativă. Lucruri mai mult sau mai puțin discutabile până la urmă. Haideți să vedem de ce această demisie din proprie inițiativă, iau în ghilimele de rigoare, și dacă ultimele decizii politice din jumătatea de an care a trecut, oarecum a umplut acest pahar și Tudor Panțiru s-a hotărât ca să plece cel puțin onorabil. Cel puțin această versiune am văzut-o fiind vehiculată de către reprezentanții Partidului Liberal. Ei au zis că domnul Panțiru este un român 100% și iată ultimele decizii pe care a trebuit să ia, ultima decizie, mai bine zis, pe care a trebuit să o ia instanța, inclusiv cea cu privire la sistemul mix și ceva de genul ăsta, chipurile ar fi trezit careva sentimente, inclusiv patriotice, domnului Panțiru și dumnealui a decis să plece. Noi nu putem să știm cu certitudine ce a fost, noi luăm doar act de acele declarații care se fac. Cert este acum că s-a eliberat o funcție foarte importantă. Și urmează să vedem cum se va proceda în perioada imediat următoare. Pentru că legislația spune că președintele Curții Constituționale se alege din rândurile judecătorilor. Se va aștepta să fie delegat un nou judecător în locul domnului Panțiru de către Consiliul Suprem al Magistraturii și acest judecător de asemenea să participe la concursul intern pentru funcția de președinte, dacă îi putem zice concurs acestei proceduri care e prevăzută de legislație, sau se va alege foarte rapid un președinte al Curții Constituționale din rândurile celor care sunt, ca ulterior să locul domnului Panțiru să fie suplinit. Aici este un mare semn de întrebare. Da, dar acel mare semn de întrebare nu vi s-a creat și atunci când dumnealui și-a depus demisia nu doar din președinte, ci și din judecător al Curții Constituționale. A plecat. Da, și eu în genere am aici, sunt adeptul unei alte opinii că practic
cu o excepție poate, dar practic întreaga componență a Curții Constituționale, după scandalurile permanente în care a fost implicată în ultima perioadă, după acele acuze destul de grave că face jocuri politice această Curte Constituțională, eu consider că toți trebuiau să plece, zic, cu o mică excepție. Nu voi da un nume, dar eu, spre exemplu, văd doar un singur judecător care își merită mandatul la Curtea Constituțională. E opinia mea, poate, subiectivă. Da. Și dacă domnul Panțiru, într-adevăr, a fost o demisie de onoare, atunci e o situație și nu văd de ce ceilalți nu i-ar urma exemplu. Dacă însă a fost o decizie pe cont propriu a domnului Panțiru și nu a fost consultată cu nimeni, nici cu guvernarea, nici cu colegii și așa mai departe, repet, este foarte important cine va veni în locul dumnealui. Dacă va fi ales un președinte din rândurile actualilor judecători, atunci eu nu prea am încredere că această instituție poate să-și schimbe comportamentul în viitorul apropiat. Dacă însă va veni măcar un om nou și acest om nou va găsi posibilitatea pentru a deveni președinte al Curții Constituționale și va avea pârghii suficiente pentru a influența restructurarea ei pe interior, inclusiv să influențeze și modul de gândire, modul de abordare, inclusiv a fenomenului politic de către ceilalți judecători, atunci putem asista și la o mică revelație. Domnule Bușilă, îl citesc pe domnul Volnițchi, Curtea Constituțională face uneori și jocul politicului. Împărtășiți aceeași viziune? Parțial, așa sunt, Curtea Constituțională este o instituție juridico-politică. Da. Juridico-politică și întotdeauna a fost. Doar că în ultimii ani, și anume atunci când la cârma acestei instituții a devenit domnul Alexandru Tănase, această instituție a făcut uz, putem să spunem așa, de acel punct din cadrul legislației, din cadrul Constituției, din cadrul legislației care se conduce Curtea Constituțională, care prevede posibilitatea interpretării textul Constituției de către Curtea Constituțională. Da, dar creat niște precedente? Da, desigur că a creat niște precedente extraordinare. În primul rând, șeful statului în premieră este ales în mod direct. Mai avem și alte exemple, însă Curtea Constituțională a devenit un jucător pe arena politică care a schimbat uneori regulile jocului chiar în timpul jocului. Și de ce acești oameni, în primul rând, care sunt delegați acolo, trebuie să fie în primul rând juriști de excepție, în al doilea rând să țină cont de fenomenele politice care au loc în Republica Moldova. Acum, ceea ce privește domnul Panțiru, domnul Panțiru și-a dat demisia. Da, într-adevăr, dumnealui a fost numit în calitate, ales în calitate de președinte a Curții Constituționale în mai 2017. Este un an de când este ales ca judecător în această instituție și atât că acum și-a anunțat demisia din motive personale. Dumnealui, potrivit legislației, nu are obligația să explice sau să dea specificația celor motive personale care l-au vizat, care l-au determinat să ia această decizie. Da. Este un act sfârșit de care Curtea Constituțională și noi ca societate trebuie să luăm act și să vedem procedura care urmează, trebuie să fie legală, transparentă, în continuare. Domnule Bușilă, noi practic vorbim la infinit despre reformă în justiție, reforme în alte domenii, dar pe cei care ne vizionează, probabil îi interesează un singur lucru. Avem bani cheltuiți cu duiumul, dar până la urmă credibilitatea instituțiilor statului lasă de dorit. Nu urcă. De ce? Unde este paradoxul? Ce nu funcționează în acest mecanism? Cât mai trebuie să batem pasul pe loc? Iată un șir de întrebări care se ceră un răspuns. Da, într-adevăr, toate reformele aveți perfectă dreptate și cred că domnul Volnițchi va fi de acord că toate reformele anunțate înainte de 2009 și chiar și după n-au avut mare succes în sistemul de reformare a justiției. Dar noi am văzut în ultima perioadă o serie de noi judecători, cadre noi, tineri care au început să activeze în judecătorii, în curți de apel, în chiar și în instanțe de rang mai superior. Însă acele dosare civile, penale care sunt instrumentate de bază, sunt instrumentate cu precădere deja începând cu acest corp nou de judecători noi. Se vehiculează o astfel părere neformală în mediul juriștilor, avocaților, că iată acești judecători se așteaptă o reformă de ordin intern de la acești judecători. Se așteaptă ca acești judecători să nu fie parte, să nu fie înglobați în acest sistem vechi, corupt, netransparent al justiției ineficiente și vor avea un cuvânt propriu dispus și în final vor reforma de pe interior acest sistem. Eu personal vreau să declar că nu trăiesc mari speranțe în acești oameni, pe unii dintre ei îi cunosc personal din virtutea
funcții, însă, într-adevăr, aici aș enumera ca factori care distrug sistematic sistemul jurisdicțional, în primul rând, implicația politicului în cadrul justiției, corupția la nivel înalt și tot această mașinărie birocratico-administrativă în care sunt înglobați judecătorii noștri. Nu trebuie să uităm că și judecătorii sunt la fel ca și noi oameni, au familii, se deplasează, sunt supuși anumitor riscuri, ca și polițiștii, ca și procurorii, ca și alte profesii, sunt supuși anumitor riscuri foarte enorme. Vreau să spun că în România, spre exemplu, în alte țări, sunt instituite organe specializate care au în sarcina sa responsabilități de pază, de protecție a magistraților. Acasă, domiciliu, familie, la noi acest lucru nu există. Nu aș spune că ar trebui acum imediat făcut, însă da. Trebuie să ținem cont că acești oameni dau anumite hotărâri, sentințe în care bag oamenii la închisoare. Și acești oameni sunt poate din lumea interlopă, au multe resurse de bani care ar putea pur și simplu să răzbune pe acest singur om care are un apartament, o familie și un salariu. De ce toate aceste lucruri trebuie, da, este la mod acum de criticat pe tot sistemul nostru jurisdicțional. Da, într-adevăr sunt judecători corupți, dar corupți până în măduva spinării. Dar sunt oameni care vor și au renunțat să plece, au renunțat să ducă, au renunțat să crede, dar vor din interior să schimbe acest. Trebuie să le dăm o șansă, trebuie să încurajăm, trebuie să determinăm ca într-adevăr să poată schimba. Și atunci clasa politică, aflându-se la suprafață, va fi nevoită să transforme, să schimbe, să adopte cele legi, reformarea acestui sistem. Da. Haideți să-l ascultăm și pe domnul Volnițchi. Domnul Volnițchi, ex-președintele Republicii Moldova, Nicolae Timofti, care de altfel venea din acest sistem, a propus majorarea salariilor pentru o primă etapă în ceea ce privește reformarea justiției. Am pornit noi cu dreptul în această reformă? Problema era salariul? Salariul este una din problemele care, odată fiind soluționate, pot ajuta la eradicarea corupției din sistemul judecătoresc, dar însă nici pe departe nu e cea mai importantă. Eu cred că cea mai importantă problemă când vorbim despre reforma justiției ține de mentalitate. Avem prea mulți oameni care s-au deprins, din păcate, în justiție. Sunt mult prea mulți oameni. Sunt de acord cu domnul Bușilă că sunt și oameni onești care își doresc să schimbe starea de lucruri personal, îi cunosc pe unii dintre ei, dar procentul lor este prea mic. Procentul celor care se doresc a fi în sclavie, și nu mai tem să spun această expresie, este prea mare. Sunt oameni care s-au deprins să aibă deasupra lor un stăpân politic. Sunt oameni care s-au deprins să facă bani din funcția și din traficul de influență pe care îl pot face datorită acestei funcții. Este un mod de viață. Este, dacă doriți, ca și în acel pasaj biblic când a trebuit cineva să ducă pe altcineva 40 de ani încolo și încoace, numai pentru a-i dezbăra, pentru a-i lăsa pe purtătorii de mentalitate de rob undeva departe. Cam așa abordare trebuie să avem și noi cu justiția din Republica Moldova. Trebuie să înțelegem că în momentul în care unii judecători, o bună parte din sistemul judecătoresc a concrescut cu sistemul politic, maximul ce poate face acest sistem judecătoresc este să-și schimbe stăpânul politic, în mare parte. Până la urmă e o chestie care... Dar asta nu schimbă suma. Factorii schimbăm, dar suma nu se schimbă. Sigur că da, dacă se schimbă cu locul factorii, suma nu se schimbă. Până la urmă, ce trebuie să facem noi? Până la urmă trebuie să avem și o consolidare pe interior a clasei judecătorești. O consolidare care să expulzeze tot ce înseamnă element negativ din rândurile sale și să aibă o capacitate de răspuns pe potrivă atunci când politicul este tentat și el a fost, este și va fi tot timpul tentat să penetreze în justiție. Unde e capacitatea de reacție? Unde e capacitatea de apărare, de autoapărare a sistemului judecătoresc? Nu există. Acei care își doresc cu adevărat reformarea sistemului, ei nu pot forma nici măcar un scut iluzoriu. Noi am călcat, nu știu, strâmb, îmi permit să utilizez această sintagmă, atunci când liderii acestor partide parlamentare au partajat până la urmă instituțiile statului și paradoxal ar zice unii, procuratura ajunge lui X, nu știu, Curtea Supremă de Justiție lui Y sau tot lui X, atunci putem vorbi de o democratizare a societății, putem vorbi până la urmă, atunci când vorbim despre nivelul de justiție, există o interdependență logică între
justiție și între gradul de democratizare a unei societăți. E așa, domn Vâlnițchi? Cum putem vedea lucrurile? Știți ce m-a mirat pe mine cel mai Procuratura poate fi politică? Aici poate. Sigur că nu. Nici Procuratura, nici CNA-ul, nici SIS-ul, nici CSJ-ul, nimic nu Dar poate... Dar realitatea să... social-politică ne demonstrează că la Chișinău este? Realitatea arată exact contrariul. Dar pe mine nu m-a mirat în 2009, 2010, 2014, când se făceau aceste partajări și la un moment dat în spațiul public chiar a apărut un acord de constituire al unei coaliției de guvernare unde era scris negru pe alb. Ție îți revine asta, ție asta, inclusiv justiția. Nu m-a mirat această tentație a politicului de a pune mâna pe organele de drept. Ea a fost, este și va fi. Politicianul tot timpul va fi tentat să aibă o justiție controlabilă. Pe mine m-a mirat altceva. M-a mirat că breasla judecătorească, breasla procurorilor, oricare altă breaslă vizată de această împărțeală politică până la urmă, nimeni nu a protestat, unul la mână și doi, m-a mirat lipsa de reacție a societății civile. Repet, politicul tot timpul a făcut ce va face astfel de tentative. Unde eram noi ca și societate civilă și unde era solidaritatea de breaslă? Și actul participativ al nostru. Da, dacă ieșea lumea la un protest și dacă se împotrivea sistemul vizat de această împărțeală politică, politicianul nu l-ar fi făcut un pas înapoi, pentru că politicienii, așa e felul lor de a fi. Ei tot timpul vor încerca marea cu degetul și atunci când nu li se va da peste mână, ei vor face și pasul următor. Da, domnule Bușilă, haideți să analizăm poate cealaltă parte a monedei. Domnul Vâlnițchi vorbea despre participarea noastră în aspectul decizional, am putea spune, dar nu vorbim în același timp și de o suprasaturare a societății civile în raportat cu clasa politică? De câte ori am ieșit în stradă, de câte ori am încercat să ne revendicăm drepturile, întotdeauna suntem auziți de cei pe care i-am delegat? Da, nu știu, cred că oamenii acum nu aud în general ce se întâmplă. Noi simțim doar efectele pe pielea noastră când ele se răsfrâng în privința noastră. Ce reforme se fac, ce drepturi, ce împărțeli, iată despre acest acord care spuneați, oamenii au aflat prin 2010-11, atunci când domnul Mihai Ghimpu a avut imprudența la un post de televiziune să prezinte o anexă a acordului de constituire alianței. După asta el a devenit public. Eu pot să vă afirm cu certitudine că semnatarii acestei declarații sunt pasibili de răspundere penală, și anume articolul 339 cod penal, uzurparea puterii de stat, pentru că ei au împărțit chiar și neoficial, și-au semnat acest document, având toți funcții publice, nu au semnat asta din postura de un om privat sau din... Da. Pot eu să semnez cu domnul Vâlnițchi, că suntem doi privați, că partajăm procuratura. Frumos ar fi. Da. Și iată, aceste persoane, cred eu, sunt pasibili de răspundere penală. Acest articol nu are termen de prescripție, spre fericire. Sper că odată când vom avea o justiție așa independentă, transparentă, corectă din toate punctele de vedere, aceste persoane, ca un fel de Pinochet, la sfârșit de viață, chiar la 100 de ani, vor purta totuși o răspundere pentru aceste lucruri. Domnule Bușilă, dar Uniunea Europeană... Nici Curtea Constituțională, nici Procur, nu pot fi partajate politic. Prin definiție, dacă studiez statutele și actele constitutive acestor instituții, ele nu pot fi nici de cum partajate sub criterii politice. Ele au un mecanism foarte clar, transparent, de alegere a conducătorilor acestor instituții, tot din rândul său. Reforma în justiție, până la urmă, a fost inițiată tot la sugestia Uniunii Europene, care a pompat miliarde de dolari, aș îndrăzni să spun, nu am acum o cifră în față, să o dau concretă, în Republica Moldova la acest capitol. Pentru ca până la urmă să stopeze această finanțare. A înțeles că Republica Moldova e un sac fără fund, nu mai putem desluși unde s-a ajuns și ce s-a cheltuit? În opinia mea, țări ca Moldova, Ucraina și alte din acest parteneriat sunt mai mult țări care Uniunea Europeană are legături de ordin politic mai mult decât funcțional și mai ales la capitolul juridic. La capitolul juridic, iată, avem câteva exemple, spunem așa, negative din punct de vedere a autorităților europene, este România, este Ungaria și mai nou Polonia, care nu se supun acestor recomandări, să spunem, venite din partea Bruxelles-ului, de a nu adopta anumite legi referitoare la justiție sau de a adopta cele care le văd ei. Și ei au văzut că acest aspect este un pic sensibil, au mai văzut că în unele țări, precum Republica Moldova, sunt
o parte sau chiar devin președinți de țară care au alte viziuni și atunci au zis, s-au gândit ei acest aspect așa mai sensibil să nu prea îl atingă. Deoarece mai ales că da. O parte din acei care vin sus și tare cu drapelul Uniunii Europene sunt și ei implicați în... Am văzut exemple de oameni care au fost sus și tare pentru Uniunea Europeană, dar în final au fost condamnați și astăzi fac închisoarea. Deci eu cred că autoritățile europene un pic au făcut un pas înapoi în această privință și au zis mai decât să piardă în ordin politic, comercial, economic, au zis mai bine să rămână lucrurile așa decât să le agraveze și să facă relația dintre noi și ei să fie una mai proastă. Deci cred că asta e. Domnule Vălnețchi, noi avem o serie de dosare pierdute la CEDO. Acest fapt a alimentat ideea de reformă în justiție și necesitatea unor sume imense pentru a începe acest proces? Posibil și acest element a jucat un rol important, dar mult mai important este percepția generală și în Republica Moldova și din partea partenerilor europeni că fără o justiție independentă nimic nu e posibil. Fără o justiție independentă nu vin investiții, pentru că un investitor, atunci când vine într-o țară, el face două lucruri. În primul rând se interesează de justiție și în al doilea rând își face matricea de riscuri politice, să vadă cât e de stabilă această țară din punct de vedere politic și dacă lui se va permite să lucreze în condiții normale pentru a-și recupera investiția. Și atunci când el vede o justiție și citește practic pe fiecare gard, sigur la figurat vorbind, cât e de coruptă justiția din Republica Moldova și cum se rezolvă dosarele, în special dosarele în care figurează firme cu capital social impresionant, cu investiții impresionante sau cu alți indicatori macroeconomici impresionanți, evident că apar în prim plan alte interese. Chiar în aceste zile asistăm cu toții, nu voi da careva denumiri, dar asistăm cu toții la un caz fără precedent, când un mare investitor străin este practic alungat din Republica Moldova folosindu-se inclusiv filiera judiciară. Eu citesc cu groază asemenea relatări și le contrapun cu ceea ce declară autoritățile, că uitați-vă, în Republica Moldova vin investițiile, probabil și vin unele dintre ele, dar nimeni nu ne spune câte pleacă. Probabil multe pleacă și anume din cauza stării de lucruri în justiție. De aceea atunci când partenerii europeni insistă pe justiție, ei au în vedere și capitolul CEDO, care ține strict de drepturile omului, dar are în vedere și funcționalitatea instituțiilor democratice, are în vedere și relația normală dintre putere și opoziție, pentru că până la urmă ea tot în justiție ajunge, fie că e vorba de referendum, de validare rezultatelor alegerilor, de anumite încălcări, de relațiile între partide și așa mai departe. Aici are în vedere și factorul investițional, aici are în vedere o multitudine de factori și toți rotiți așa în jur factorii care țin de funcționalitatea pe ansamblu a unei societăți, până la urmă ajung la piatra de temelie, care e justiția. Fără a schimba lucrurile în justiție, poți face orice reformă, ea oricum va fi compromisă. Domnule Bușilă, vorbim despre reforme în contextul în care Republica Moldova mai e considerată țară de lumea a treia, este considerată, unii zic, cea mai săracă țară din Europa, dar lucrurile și în regiune oarecum sunt instabile sub acest aspect. Făcând referire la țara vecină, ce se întâmplă? O țară membră UE, de altfel. Da. Foarte interesant. Într-adevăr, foarte bine că ați abordat această tematică. Este un concept acum care îl elaborează un expert în politologie, în studii aprofundate de existența unui stat paralel, nu doar la noi, dar și în România, dar și în Polonia, dar și în Rusia, și în Ucraina, care gestionează aceste lucruri care sunt nedorite. Da, într-adevăr, justiția este o problemă. Știți, la noi se produce așa un fel de parareligie. La noi justiția este foarte rea, dar în toate țările europene este foarte bun. Nu este chiar așa. Noi suntem deprinși cu acest stereotip. Corupție este și în Europa, și în Statele Unite, și în multe, multe alte țări. Doar că noi vrem ca ea la noi în țară să fie mai bună. Nu ne interesează cea din Europa. De aceea suntem axați mai mult pe problematica noastră internă. Europenii sau străinii vin întotdeauna și ne spun că, iată, voi trebuie să reformați justiția, deoarece la noi în țară este rata corupției foarte înaltă. Ei atunci nu se gândesc atât la bunăstarea noastră, ca contribuabil, ca cetățeni, ci se gândesc mai mult la investițiile lor, care sunt compromise de către fisc, de către
construcții, de către polițist, de către procuror, de către judecător în ultimă instanță. Atunci ei se gândesc cum să reformeze și pun problema justiției. Pentru că ei vin cu un deviz, vin cu o sumă aprobată care trebuie investită în aici, în crearea de locuri de muncă și așa mai departe. Pentru ei, din acest deviz, nu intră mita pentru procuror, pentru polițist, pentru fisc și așa mai departe. Când pun toate aceste sume înglobate, atunci ei se gândesc că nu au profit în acest. Și de atunci sau pleacă, sau ridică întrebarea reformării justiției. Din păcate, această întrebare doar se discută, doar se vehiculează. Eu personal am o mare speranță că nu știu, nu atât la segmentul nostru politic, ci la segmentul nostru de oameni care vin în sistemul jurisdicțional. Și aici mă refer și la poliție, și la procuratură, și la instanțele judecătorie. Și noi astăzi, vorbeați de Europa, noi astăzi încă mai suntem, toți au uitat despre asta, dar noi astăzi suntem ca țară aflată încă din 94 sub monitorizarea Consiliului Europei pentru nereformarea procuraturii. Record absolut, da. Apropo. Noi suntem cea mai săracă țară. Noi nu am reformat procuratura. Atunci când Consiliul Europei vă spune, da băieți, vă scoatem sub monitorizare, atunci noi putem să credem că avem anumite semnale că procuratura noastră a devenit independentă. Poate că, repet, sunt mulți profesioniști, sunt mulți oameni care vor să reformeze acest sistem dinăuntru. Vorbind despre semnale, avem un ex-premier condamnat. S-a încercat, a ne spune că cu o pasăre se face primăvară? Nu. Aici este vorba, poate și de sistemul, dar dacă ați observat, la noi sunt condamnați și sunt băgați la închisoare doar oamenii care sunt din opoziție sau divin în opoziție, care au părăsit, care au pierdut puterea și au debarcat pe altă tabără. Și de ce toți se țin de putere? Că dacă pierd puterea, mâinii poate să înfunde pușcărie. Dar cazul domnului Filat, într-adevăr, a fost unul emblematic de o justiție corectă în acest caz, dar și de o o refuială de ordin politic, pentru că a devenit incomod foștilor săi parteneri. De ce a fost domnul Filat a avut nenorocul să nimerească în acel loc unde nu era comod și nu trebuia și justiția, adică el a devenit o victimă care, cred că mulți politicieni au înțeles această lecție și niciodată nu se vor mai plasa în locul unde a fost domnul Filat. Dar, de ce batem pasul pe loc și la capitolul miliard? Inclusiv și de asta. Iată, noi la capitolul miliard avem câteva instituții care, iată, duceți-vă astăzi la bancă și extrageți mai mult de 10.000 de euro de pe cont. Nu o să puteți, până când nu o să completați o cerere, o declarație privind spălarea banilor, murdari, finanțarea terorismului și așa mai departe. Un miliard sau mai puțin, poate așa, liber au ieșit din țara noastră și câteva instituții, CNA, Banca Națională și încă câteva care au obligația și care văd online, aceste sume au lăsat. Clar că este vorba și de implicarea unor factori de decizie și acest dosar încă va frâna o anumită perioadă de timp. Dar, repet, mie mi-ar plăcea foarte mult ca să răspundă conform legii. Nu neapărat aș vrea de la guvernare, iată, un ministru, nu neapărat, dacă el a încălcat legea. Legea este așa, este prevăzută în legislație, legea este egală pentru tot, nu este nimeni mai presus de lege. Chiar reieșind din propria excepționalitate, propria importanță, poate fi ministrul ploilor, dacă a încălcat legea, nu contează. Este de la guvernare, din opoziție, un primar, un ministru, un nu știu cine, să răspundă conform legii. Dacă societatea va vedea, va simți acest lucru, atunci multe lucruri se vor schimba și mentalitatea a noastră, dar și a oamenilor din sistem se va schimba. Astăzi, ca și mulți ani în urmă, de fapt, ceva în perioada 2001-2009, un pic s-au schimbat lucruri, un pic, zic. Dar în ultimii ani, vă spun că om care merg prin instanță de judecată în calitate de reprezentant, astăzi omul a ajuns să-și pună întrebarea, clientul când vine la jurist sau la avocat, să pună întrebarea, nu cel mai bun, studiază legislație, are o pregătire excepțională, el își pune întrebarea, prin cine să ies, să dau mită judecătorului ca să-mi rezolvă întrebarea. El nici nu-și mai pune întrebarea dacă el are dreptate în cazul respectiv sau nu. Înțelegeți? Da. Înainte măcar omul știa, am dreptate. Procurorul, judecătorul, primarul m-a nedreptățit, merg în instanță, merg în contencios, că acolo voi obține dreptate. El acum nu are acest sentiment că în justiție, mergând în instanță, va obține dreptate. El, știind că a nedreptățit sau de parte cealaltă a fost nedreptățit, el își pune o singură întrebare. Prin cine să dau bani ca să câștig dosarul și atât.
Iată, da. Asta e radiograma sau radiografia justiției noastre. Domnule Volnețchi, vreau să facem o incursiune în timp și să ne aducem aminte de un ex-președinte a Curții Constituționale, pentru că cu acest aspect începusem această emisiune, care a fost obligat să-și dea demisia pentru că făcuse niște declarații politice. Cel puțin așa erau etichetate ele atunci, la vremea aceea, iar acele declarații sunau aproximativ în felul următor, că Parlamentul trebuie să-și dea demisia conform legislației în vigoare. După aceea am văzut o serie de declarații pur politice, care cu ochiul liber puteau fi catalogate, însă puterea a luat apă în gură. De ce acest paradox? Abordare selectivă, atunci noi vorbim de domnul Dumitru Pulbere, da. Să fie clar, într-adevăr, domnul Pulbere și-a permis să facă o remarcă de ordin general. Eu, spre exemplu, poate e părerea mea subiectivă, nu am văzut nimic ieșit politic de comun în acea declarație, cel puțin dacă e să o compar cu declarațiile pe care le-a făcut succesorul în funcție a domnului Pulbere și nu a urmat nimic. Aceasta ne duce la unica concluzie posibilă, că a avut loc o abordare selectivă, că s-a folosit drept pretext o anumită frază pentru a înlătura din funcție o persoană care, nu zic că așa a fost, e părerea mea subiectivă, personală, care probabil nu se încadra în anumite scenarii. Pentru că după înlăturarea domnului Pulbere a început o activizare a rolului Curții Constituționale pe filiera politică. Eu sunt de acord cu domnul Bușilă că Înalta Curte, Curtea Constituțională a Republicii Moldova, are și e obligată să ia în calcul și unele aspecte politice, mai ales atunci când dă interpretări. Dar și eu aș fi înțeles o asemenea abordare a Curții, însă am repetat-o de nenumărate ori și o voi spune și astăzi. Nu am văzut nicio situație de la 2013 încoace când Înalta Curte să fi luat vreo decizie, inclusiv relevantă și importantă din punct de vedere politic, care să nu fi fost conformă intereselor puterii. Asta pune în gardă. Și eu tot timpul îmi amintesc de acel precedent când Înalta Curte, Curtea Constituțională a Republicii Moldova, a stopat alegerile locale generale anticipate pe care le punea deja în aplicare guvernarea comunistă după ce preluase puterea, având majoritate constituțională în 2001. Iată, atunci tot a fost o decizie cu o puternică conotație, cu o rezonanță politică foarte puternică, dar ea nu a fost în folosul guvernării. Din 2013, și suntem deja în 2018, cred că în aprilie vom face 5 ani, un jubileu trist, de când Înalta Curte, luând decizii cu conotație politică, nu a mers niciodată împotriva guvernării. Dar atunci ce ne putem aștepta de la noul vechi ministru al justiției în acest context? Pentru că niște reforme trebuiau să fie palpabile și din postura de ex-ministru al justiției, după aceea președinte a Curții Constituționale și acum iarăși ministrul justiției. Eu zic că aici trebuie privit lucrurile din două puncte de vedere. Capacitatea dumnealui de a administra un domeniu pe care îl cunoaște, pentru că până în 2011, din 2009 până în 2011 a fost ministru al justiției și cu siguranță cunoaște acest domeniu. Aceasta e prima fațetă și a doua fațetă este cea politică. Pentru că nu pot să nu vă amintesc în context că se fac diferite afirmații precum că funcția respectivă i-a fost oferită ca o platformă pentru a se manifesta din punct de vedere politic. Dumnealui are și potențial politic, de ce să nu o spunem, are anumite capacități, caracteristici liderilor politici, probabil se pregătește intrarea dumnealui în politică. Iarăși, e o părere subiectivă, dar e o opinie care răsună destul de des în spațiul public. Dar proiectul politic PLDM nu a ieșuat. El există, cel puțin. Proiectul politic PLDM există, dar eu cred că aici mai degrabă vorbim fie de un nou proiect politic, fie de o preluare a unui important segment electoral, mă refer la cel unionist, la segmentul considerat preponderent de dreapta în Republica Moldova, care la moment, paradoxal, e în creștere permanentă, potrivit unor estimări este de 20-22%, dar nu e ancorat politic. Nu mai există un partid care să reprezinte acest segment. Unii zic că va fi PUN-ul, să vedem dacă va fi, alții zic că poate un bloc dintre liberali, național-liberali care se discută acum, unii zic că pot veni alte partide. Cert este că deocamdată acest curent politic nu e ancorat de nimeni. Domnule Bușilă, dumneavoastră credeți în acest scenariu, domnul Poale Lunci să vină la Curtea Constituțională? Se poate deveni un asemenea scenariu? Se schimbă doar locurile? De ce nu? Da, se poate. Se schimbă ceva? Unde, la Curtea Constituțională? Da. La Curtea Constituțională nu, dar sper să se schimbe la Curtea Supremă de Justiție și în general în justiția noastră. Curtea Constituțională mai
tema așa convențională, să o scoatem din segmentul justiției noastre naționale. Da. Este o instituție juridico-politică, mai mult când este vorba de lupta dintre putere și opoziție, se implică curtea și dă o interpretare pro sau contra. De regulă, da, am văzut că este pentru putere, din păcate. Dar justiția noastră este o altă discuție, un alt lucru. Dacă nu vreau să arunc pietre în grădina domnului Poale Lunci, am un respect deosebit față de dumneasa, dar dacă dumnealui va pleca și în cadrul justiției vor porni anumite schimbări, transformări radicale, despre care am discutat noi anterior, dar acest lucru trebuie să ai într-adevăr o voință și trebuie să existe și voință politică și voință din cadrul interiorului sistemului, dar și societatea să taxeze un pic, să pedaleze pe acest lucru, atunci și comunitățile externe, străine să insiste mai mult, atunci cu toții vom avea, probabil, sper eu, o revelație plăcută când justiția noastră, noi nu putem spera nici prin vis că justiția va fi una excelentă, dar un pic mai calitativ, un pic mai bună, un pic mai sigur că cetățeanul, omul de rând, când merge, comite acolo infracțiuni mică, minoră. Eu spre exemplu, am un dosar când solicitul dosarului este pornit din 2010. Astăzi este 2018. Procurorul X nu face absolut nimic. Și tot trebuie să-i cer. Ce acțiuni procedurale ați făcut? Iar aici o persoană care nici nu a trecut expertiza, mă refer la cazul Braguța, este încarcerat în acel moment și este distrus. Și aceste imagini au făcut în conjurul țării, cred că și în exterior. Atunci arată ce putreziciune acestui sistem luat din interior. Dacă nu ai bani și mergi în instanță și nu ai legături și nu ai bani, n-ai cui transmite banii, ești pierdut, chiar dacă ai drepturi și obligații. Domnilor invitați, în cadrul emisiunii Reflector Analitic avem o tradiție ca să rog cei care sunt prezenți în studio să dea o notă unei teme, unui fenomen pe care îl discutăm. Astăzi am discutat despre justiție. Nota dumneavoastră, domnule Bușilă, pentru justiție din Remia. Eu îmi spun o notă trecătoare, nota 5. Domnule Bunițchi. 6-7 maxim, dar azi sunt prea optimist. Asta a fost emisiunea Reflector Analitic. Vă mulțumesc pentru atenție. O seară bună. Pe curând.